ordinea de zi a ședinței ordinare a Consiliului Local Ungheni va fi următoare. Nu știu cum celelalte comisii sunt înțelegute, aici noi nu. Văd că nici celălalt nu singurul. N-au curaj să vorbească celălalt. Proiect de hotărâre privind implementarea proiectului de investiție, achiziție sărăriță în Comuna Ungheni, județul Iași, în cadrul măsurii MP4 de dezvoltare unor OAT-uri valabile prin invocarea socială în teritoriul GAL. Sunt dat către asociații GAL și Ștefan cel Mare. 3. Proiect de hotărâre privind numirea unui reprezentant din partea Consiliului Local Ungheni care să facă parte din Comisia de Evaluare la proba de interviu pentru cursul de ocupare a funcției de director din Unitatea de Învățământ pe Universitatea de Stat Școala Gimnazială Boston. 4. Proiect de hotărâre privind aprobarea unui ajutor de urgență. 5. Proiect de hotărâre privind aprobarea impozitelor și taxelor locale pe anul 2022. 6. Proiect de hotărâre privind aprobarea unui regulamentului privind promovarea acțiunilor, având ca obiect transformarea amenziilor contravenționale în muncă nenumerată în folosul comunității. 7. Alte proiecte. Sunteți de acord cu ordinea de zi? Împotrivă. Abținere. Da. Seneaculiț. Abținere, împotrivă. Care să extrag proiectul, să discutăm. Dar nu duci nimic. Poate să da. Treci la președinte. Deci nu se Se modifică programul anual de achiziții publice pentru anul 2021 conform anexei numărul 1 privind achizițiile directe. Se face parte integrată din Asta e important. prezență. Nu? Da. De asta nu gândească la un iar. Care e prezentul următor? Sărănița. Se include asta cu... Da. Achiziții, consultanță, întocmire, dosar, cerere de finanțare și în managementul investiției pe GAL. Da, este vorba de sărăriță. GAL-ul, în urma procedurilor de achiziții, la toate investițiile efectuate de GAL, au rămas o sumă de bani și sunt împărțit egal pe fiecare de cele 14 comune. Au rămas câte 8.600 de euro. Deci fiecare s-a orientat pe ceva mai simplu, care să încadreze în sumă, să nu fie o sumă prea mare de cofinanțare și să poată fi și achiziționată în celul 12 luni de zile. Ce valoare are dacă vă spurați? Nu, valoarea totală alocată este de 8.600 de euro. Nu, sărărița. Sărărița va fi, la momentul achiziției, noi, în cadrul depunerii care va fi mâine, la ora 4, îți ceri și două oferte. Am cerut una de la New Holland, București, odată de 7.350 de euro, și una de la LGK Brașov, care am dat de 8.200 de euro. Astea sunt prețurile. Dar ce vrei să faci cu asta? Sunt de la, sărăriță sunt de la 3.000 de euro și până la 25.000 de euro. În funcție de capacitate, în funcție de puterea utilajului pe care o pui și în funcție de performanță. Adică dacă e cu autoîncărcare, înălțimea de lucru, chestii de genul ăsta. Dar ca să ne încadrăm, ca să ne ducem un pic la limita maximă, am găsit două oferte care sunt... Ca să facem cererile astea de finanțare, trebuie să dăm 2.000 de euro pe consultanță? Da. Păi la bani trebuie să plece, domnule. Da, sunt bani eligibili. N-aș face. Procedură complicată?
sunt atâția Dar ce documente. vrei să faci? Adică nu știam drumul la București sau Brașov. Reactivați Unde era Sărărița? Brașov. Sărărița va fi Firma de consultanță, activați în Bicșov. Uite-mă, că vin cu proiectele astea în comisia. Chiar nu gândiți voi ce prostii. Aia e foarte bună. Ai mai luat unul aici, măturătoare, ai luat o dată de... Doamne, eu vă spun că e foarte bun pentru ce situație ne aflăm noi cu mediul. Dar e foarte bun. Doamne, nu-i problema, doamna. Deci eu pot să... Dar cine e banii tăi? Nu e problema noastră, măi. Deci aceeași spună la Ana Conache, care trece pe acolo, de ce se E depozit, problema noastră. e 1700 de euro. Aceeași măturătoare. Mașina primării face vrei, cu tractoare face vrei, cu cooperativa face vrei, dați banii mătare tot, noi nu trebuie să știm nimica. Sărăriță, dacă spune la cineva râde, să cumpărăm o mașină de la sare pe sat. Da, domnule, este o Mai ai una de cu noi, mă Este foarte... când văd că dacă mă tare în pe satul ăsta, că vezi că stau șansele să fie cu gunoi și cu mizerie. Poate înainte de a da soare ar trebui să mai puneți niște piatră pe la unghie, domnul primar. S-o pus și la astăzi. Se pune acum pe curtea de conturi și acum pune piatră iar cu domnul. Cine este Nu de e din acord? cauza asta. Nu, dacă deja pui cauză, pui. O punem când găsim și noi oportunități, pentru că este o criză foarte mare de piață. Cine este împotrivă? Eu am abțin. Dar cum poți să fii tu de acord să dai 2500 de euro pe... Dar eu nu înțeleg, dom'le, cum întâi 8000 pe o sărăriță? întâi viriți la firma de consultanță și face aduce în centrul Piața Consiliului Local. României. Deci sunt sărăriți, v-am zis, de la 3.000 de euro până la 25.000 de euro. Mai domn primar, eu sunt de acord ție să regalăm că nu la Miroslava, că nu la comună să tăiați, ți drag să ieși mai bine, mai teatră, nu mai Alții asfalt. și Cum pot eu să fiu de acord cu așa ceva? alții perii. Deci toți s-au orientat ca să se încadreze valoarea asta. Dar de ce nu cumpărați o barcă, dom'le, să mergeți pe Șâșa, că e mai mișto ar fi. Poți să cumpărăm și Și o barcă, mișto, da, ar fi Da, frumos. dar să fie util. Da, da, Probabil erați de acord, dacă era barcă, probabil era... Dar să ne plimbăm amândoi cu barca. Înțelegi? Tot o barcă, Nu, dom'le. așa de Nu, Alina, Dar nu cu găinării umblați, dom'le, de la lună la lună, deci venim ca niște proști aici. Înțelegi? să dau 2500 de euro pe... Dar chiar nu fi rușine așa un pic? Aici 9000 pe sărăriță. Mai 8000. Altceva nu este. Dar ce nu știai drumul duci la Brașov sau la București decât să plătești 2000 de euro consultanță? Dacă nu știi cum se procedează Da, nu la știu. aplicarea unei măsuri, Da? Bă, da, nu știi. Da, da. Să cumpere ceva, de ce să nu o cumpere? Lăsați-o. doamne, sunt bani de pe cal, care dacă luăm ceva, sunt bani accesați în comun, dacă nu luăm, sunt bani pierduți. Asta e realitatea. A, și am găsit acum am luat sărăriți. Deci din toți cei 14, tot s-au... Așa e vorbat cu drumul județean. Tot așa e zis. Dacă nu facem drumul comunal, îi pierdem bani. Am săpat aici, avea o frază, nu trebuie drum județean. Ai cheltuit 11 miliarde de bani și au pus la minus 20 de grade asfalt domnul Lis afară. Oamenii înjurau Beu la șeză și spuneau, uite domnule, zic, dă și faci te. Tu ce-am mai să pui. Am trecut iar drumul județean, am trecut drumul județean, n-am mai pus asfalt și iar încoace. Inițialul economic al investiției de achiziții sărăriți în Comuna Ungheni, Prea din care afară îi faci domnul. denumit prin continuare proiect. Se aprobă venirea proiectului de investiții achiziții sărărițe în Comuna Ungheni, județul Iași. Sărărița asta E, nu știu spiritul. Băi, sunteți de râsul lumii, sunteți. E, de râsul lumii sunteți. Deci, Altceva mai important nu este. Sărărița. în valoare totală de 55.000 de lei, 190 lei, 80 de bani. Adică 11.150 de euro. Total. Și venim cu... Și zice Nu, că... e cu tot cu TVA. 50 de și scrie. Și garul ăsta care... Câți bani să nu dă mă proiectul gândesc ăsta? diferența. Citești proiectul. Sunt Valoarea TVA-ului este Care 200 de 88 euro. milioane, se scade 88 Aici nu milioane. vine milioane. 11 de lei, Și șapte comuni. La proiectul ăsta... 80 de euro. E valoarea TVA-ului, da. Și câți bani să dă de toți? Oh, Da. A spus că e cofinanțare. Doamne, deci nu e valoarea totală alocată de cal este de 8.600 de euro, v-am zis. Deci, probabil ca să nu fie cheltuieli medicii, probabil
dacă o să fie oferta de la New Holland de 7.300 de euro, aia va fi. Putem să o luăm și de 3.000 euro. Dar este de proastă calitate, nu este cu auto-încărcare, dar ceilalți diferența până la 8.600 euro se pierd. Deci trebuie să te duci la limita de sus. Păi asta e. Are o logică, adică dacă totuși sunt ăștia și sunt bani de rambursabili, eu zic să te duci la una, poate sunt și 25.000 de euro. Nu. Se duce și aici, e gata de acum, vă să duci și locul. Dar mai merg mașina de asta mai dar sunt făcut ca să meargă mașini mari, nu știu, să duci de acum. Care-i făcut să meargă mașini mari? Asta care-i făcut, miliardul. Ăla este considerat de categoria 5 și nu este pentru mașini mari. Și dacă, vă mai zic, printr-o comparație de pe drumul, merg în comparație cu comunile de pe malul Prutului, din cele 14, în 2012 când am depus proiectul, doar 3 comuni au prins proiectul. Și, bun, celălalt au depus, dar nu s-au mâncat la capunctaj. Pentru că asta cel mai bine, asta îți vorbim. Și încă îți mulțumim că la cât s-o circulat dânsul, încă e bine. Putea să fie. Deci e considerat cum de categoria 5-a. Unde-s bariere? Nu ai pus bariere, unde-s bariere? Ca să nu mai intre mașinile mari pe ea. Nu ai cum să nu-i lași pentru că e drumul județean. Și la ce-ați pus bariere? Și le-am mai pus document. Pentru că e bine mi-a pus celălalt de... Ai aici bani și bariere. Ăsta cu... Dar bine că eu dau materie comună, bani, și eu la prețul ăla. Să supune la vot cine este de acord. Deci, cine? Cine este împotrivă? Abține. 2 abține, 3 împotrivă. Se desemnează ca reprezentant al Consiliului Local din domnul Postolache Valeru să facă parte din Comisia de Evaluare la proba de interviu privind cursul de ocupare a funcției de director al nivelului unității de învățământ pe Universitatea de Stat, Comuna Ungherul de Iași. Câte ar puneți pe domnul Postolache pe stat de plată? Câte dați? Nu este vorba de niciun stat de plată, este o solicitare în zi. În postulație nu va primi niciun ban acolo. Este vorba de reprezentantul comunei. Dacă era cu bani, era altcineva. Să facă parte din comisia de evaluare la proba interviului pentru ocuparea postului de director. După plecarea lui doamna Moise, doamna Ciopeică ocupă o funcție interimară. La nivel de țară s-au scos toate posturile la concurs, procedurile sunt în felul următor. Știu, domnul primar, că stau și noi aici, ne informăm Pentru cei care nu știu. Și acum pe 15 este proba interviului pentru cei care au promovat proba scrisă. Comuna noastră este pe lista, școala din comuna noastră este pe lista școlilor cu director interimar. De la noi din comună, din plecare de date din bază și ceva, nu s-a înscris nimeni la concurs. Postul poate fi ocupat, dacă promovează și proba interviului, de oricare profesor care s-a înscris la proba scrisă. Adică, în situația în care nu va opta nimeni pentru școală, va rămâne în continuare doamna Ciopeică interimar. Așa este procedura. Deci nu s-a înscris nimeni la proba scrisă de la... De la noi nu, dar și din toți cei care s-au înscris din județul Iași, cei mai mulți din municipiu, de la școlile din municipiu, jumătate au picat proba. Aici este a fost o probă foarte dură. Au fost foarte bine pregătiți. Și acum, dar numărul total al celor care au promovat depășește numărul școlilor care au directori interimari. Adică dacă ar lua toți la proba orală, s-ar ocupa toate posturile de director. Adică poți să ajungi director. Oricine care a dat proba scrisă de la o școală din oraș. Păi sunt școli de la, de exemplu, la Negruții, s-au înscris vreo 9 și la Negruții nu-i scos postul la concurs. Vă dau un singur exemplu. Doamna care a fost inspector general la Negruții. Gabriel, da. Bun, dar ea e titulară. A fost titular, eu sunt în locul
altcineva, Nu. va renunța. Deci poate să vină oricine care au promovat proba scrisă. Și domnul Postulache să facă parte din comisia de votare a celor reprezentanți al comunei. Mai sunt doi din cadrul profesorilor din școală, nu știu cine a desemnat inspectoratul desemnat. Cine este de acord? Împotrivă. Ca domnul Postulache să facă parte din comisia pentru... E de acord cu noi? Da. Cum? De acord. Cum vrei? De acord, că mă spune Că s-au Postulache, cum să nu? Bun, om care a stat lângă mine 30 de ani. Nici n-am crezut în viața mea. Da, mai mult. Așa am pățit eu cu toți. Dar ce fac cu el? Ce? Cu... Moralul, știți? 30 de ani, da. Nu? Și am exiliat pe ea. Nu venit? Perioada de Atâta timp am fost bun. Pavel Irina. Acum soț. Pavel e Maria, Maria, cum o cheamă? Asta Nu nu vrei? Toată lumea se pune numai în privește. vorbesc de Toată lumea, Bună, stați să spune că nu-i corect. mă rog, după păcănele nu corect așteptat. Bun, asta este Ismael, am bani, am fost să mă distrez, am tot ce trebuie. Bă, trebuie să mai muncești. Că ei văd că trebuie să pleci de acasă, îți mai spune de domnul primar că mă știu de acasă să te Asta am putut să fac eu. mai mult nu ci cap. Cine este de acord? Prost Cu abilitate. ajutor de mormântare la Băieța. o sticlă la... Crezi că am făcut facultatea înainte de Cioli, cam atât. Fără dreptul... De lor. Eu ca la când pot să citești prin ziarul și te la coasă. Ești în următoare. Ești în următoare. Cu tot clasă și o școală meserească de Culneaș, te luau din facultate. Oricum, nu-ți dă Poți să citești la cur cu ei. Știți, Vorbiți mai comentarii. Nu știi ce înseamnă pH-ul solului. Și el la pH. Cum? Dacă dăm un examen la Măhăini, îmi scriu, îmi trebuie să posibil. Se stabilesc diverse impozite statului locale începând cu data de 1/1/2022, conform anexul 1.7, care face parte integrală prin prezența hotărârii. Deci taxele locale și impozitele rămân la fel ca în trecut. Deci nu s-au modificat nimic. Este posibil o creștere cu rata inflației, care se stabilește din program. Adică cum a fost în Buzoia, să nu crescut cu 1 milion la hectar de pământ. Vă dau un simplu exemplu. Bun, acum nimic, e variabilă. Nu e așa. Ceva impulsuri așa ca să mai... Doamne, și în perioada asta critică și s-ar putea... Și perioada asta critică... Este posibil să vină o perioadă care se pare și mai grea, care nimeni nu o previzionează, dar vă spun că va fi o perioadă care o să perioadă că am strângem genunchii de gură și ne pregătim la ceva ce cred că nici nu visăm. Da? Asta e viața. Țin de PSD-ul. Ce să vină? Poate să vină oricine, poate să vină la este o criză generală la nivel, cel puțin la nivel european, nu mai zic și mondial, dar trebuie să ne pregătim la cei mai rău. Nu vă spun așa, nu trebuie să intrăm să creăm panică, dar o să fie urât, vă spun. Bun, dar nu o spus tot, dacă ar fi spus tot, s-ar cred că bun, hai să dăm drum. Cine este de acord? Mondial, pastila asta cu răutăți. Vrea să mă mâncat unii... Ei, cine stă la birt, tot la birt o să De acord cu treaba asta, cu impozite. Să rămână la final, da. vreți să mai crească? Nu trebuie să... Ar trebui să mai crească, să mai vină niște bani pentru sărăriți. De ce nu încep? Nu mai de ca om. Asta e frumoasă, tare. Ce? De la șapte. Dar pe drac, m-a dat de mai ex, mai avem 2 saci de bani. Ar trebui și cei care nu și-au plătit impozitul de ani de zile să Puțin, dar treacă de treaba asta. Nu numai ce vrea la oameni. Ar trebui pusă și o listă. Dar de exemplu, dacă omul vrea- Toată lumea, nu? Păi ori recuperăm, ori nu recuperăm. dar trebuie să respecti
anumite reguli în ceea ce privește, adică dar citește un pic ca să după Se aceea. aprobă regulamentul împreună cu anexele sale privind promovarea de către biroul financiar contabil a acțiunilor având ca obiect transformarea amenzilor contravenționale în muncă în folosul comunității și punerea în aplicare a acestor hotărâri date de instanța de judecată către vicele primar al Comunei Ungheni. Este vorba de la o anumită categorie de persoane care au amenzi și pot să scape de ele doar prestând muncă în folosul comunității neremunerată, neplătită. Dar nu orice persoană care o are o amendă poate să putem să-i sugerăm sau poate să solicite transformarea amenzii în muncă. Este vorba de persoane care nu au casă, nu au mașină, nu au teren, nu au vacă, nu au cal, nu au nimic de numele lor. Nu sunt chiar atât de mulți, nu credeți, pentru că mulți sunt rămași în case ca și moștenitori, chiar dacă nu au o dezbatere de moștenire făcută, în urma anchetei sociale reiese că locuiește acolo și nu și este utilizatorul acelui bun. Și nu poți să iei de ăla ca să vină să-și... Acolo trebuie să-i faci proceduri de executare. Executare, corect. Deci aia care au luat mașini, Nu știu, către... Dacă sunt care nu au Nu, dar ei poate să intre, poate să iasă. Acum sunt motive. Cât sunt care nu au plătit, care au case, mașini? Nu au plătit? Ei, să știți că în ultima perioadă, având în vedere ce am discutat noi acum câteva luni cu scoaterea penalităților de întârziere, să știți că o mai vine lumea și o achitat. Acum mai este o chestie cu căldura, care suma este destul de unișoară, comparativ cu anii trecuți. 1600 de lei la căldură, pe lemne, și 240 de lei pentru energie electrică, deci poate să încaseze 18 milioane 400, 1840 de lei, care are venitul de sub 200 de lei pe membru de familie. Se încadrează foarte, foarte multe persoane la noi în comună, adică nu neapărat să primească maxim, dar cel mai puțin poate primi 3 milioane 200 și 240 de lei la căldură. Adică cel mai puțin. Cel mai mult 1840 de lei. Dar una dintre condiții, fiind un venit social, este să aibă impozitul achitat la zi. Certificatul fiscal trebuie să-l scoți din program. Acolo nu ai cum să-l scoți decât ori cu datorii ori pe zile. Deci n-ai cum să... Și să știți că au venit tot și inclusiv PSI-ul, care e 10 lei de casă pe an. Dar să știți că au venit, adică cel puțin cei care au fost, ei și-au făcut un calcul, că chiar care au fost până într-o 1000 de lei, până într-o 1500 de lei, dacă nu îi dă 1840 de lei, eu, dacă am 1500 de lei, mi-i achit acum și știu că mi-i recuperez, dar scap de impozit. Au fost și câteva persoane care au gândit așa. La cel puțin la 500-700 de lei au venit mulți și au 200, 300, 500, mă rog, sunt și care nu au posibilitatea asta, că au 3.000, 4.000. Iar venitul este, asta n-am spus, este 1386 de membru de familie, deci 3 persoane să nu depășească 4.100 de lei, adică este de unde, iar o persoană singură să nu depășească 2.050 de lei. S-au raportat la salariul minim economic brut din 2018 este raportat. Atunci așa era salariul. Bine, dar mai sunt și alte criterii care pot să duc în... Să nu ai 2 mașini registrate, deci să nu ai mașini sub 10 ani, dacă ai una singură să nu fii sub 10 ani, deci și ăștia se încadrează. Dacă ai doar o mașină și ești 10 ani, te încadrezi. Da, nu, aici nu mai faci. Și terenul intravilant este 2000 de metri pătrați cumulat teren intravilant. Adică dacă ai în 2 locuri 1100 și 1100, deja ai depășit. Dar nu sunt mulți din ăștia. Nu mai specific în legi terenul extravilant, care era peste 2 hectare. Acolo au scos în anii trecuți foarte mulți. Sau ce mai era o regulă? Nu mai știu, peste 2 hectare și nu se ținea cont și cu asta, cu calul, cu vaca. Dar nu poți să mai faci un calcul. Și mai puțin. Nu, dar nici nu ai cum să faci un calcul cu venitul, un calcul, că știi, era o chestie așa, aiurea, interpretabilă. Și oamenii trebuie să facă proceduri. Da, deci fac ce zice, da, fac, aduc documente, dar se face pe
pe poziție de rol, poziție și volum. Adică dacă este în aceeași casă, stă mama, tata și mai stau și eu care sunt însurați și mai am 2 copii, deci vin toți 6 și sunt parte venită. Dar se încadrează. Păi la 6 la 1386 de lei, gândește că trebuie să ai 7900 de lei sau 8000 de lei și nu se depășește. Deci tot intri cu ceva acolo. Factura la... îi trebuie și o copie la... o factură de la memorial unde liceu acolo de factură, care se transmite la fond, pentru că ea 243 ți scade din factură 20 lei pe lună, timp de 12 luni o lună. Asta e procedura. Noi toate documentele să le înaintăm, inclusiv cu codul din liceului și pe factură. Ce număr de kilovați trebuie să depășim ca să puteți? Aia e altceva. Acolo e altceva pe la iar la... dar acolo, deci, tot consumul, deci, astăzi, nu, dar să vă zic o chestie. Astăzi vorbim, dacă plătim pentru octombrie, plătim la cel curent scump. Începând cu data de 1 noiembrie, pe o perioadă de 5 luni, până în martie inclusiv, se plătește factura la prețul din decembrie 2020. Care era cât? 700 de bani. Bun, era. Cu tot cu taxă... Nici acolo era variabil, pentru că era în funcție cu ajuns la 1 euro și 10 bani. Se plătește, adică la 71 am spus că o parte. La o parte aveau și mai puțin preț kilowatt. Deci astăzi vorbim ce plătim în octombrie, plătim scump, într-adevăr, că vor veni la toată lumea să plătim și plătim scump. Dar începând cu... Poftim? Da, dar ce va urma 5 luni, asta e regula. Va plăti la prețul din decembrie 2020. Cine este de acord? Faceți autocitire până pe data de 14 aprilie. Să transmiteți-o la Târgu Mureș ca să nu aveți probleme. Transmiteți, aveți... Altfel veți plăti... Rănut, împotrivă, de acord? Pentru. Pentru, tot. Mai este un proiect de hotărâre cu un ajutor de urgență. A fost. Noi trebuie să luăm de la INS. Deci este... Ei o schimbă de la zi la zi. Este foarte greu să lucrezi cu... Va fi foarte greu și pentru noi, să nu vedeți că e la nu, ei au, de exemplu, au în normativele lor la... Au cam 22 de lei de oră fără TVA. Dar nu, deci INS-ul azi într-un fel, mâine în alt, nu Institutul Național de Statistică, adică INS-ul, ăsta e. Deci la mai mult? Adică la 22 de lei pe oră, dacă la 500 de lei amendă, facem un calc, 22 de lei tot TVA, cât mai vine, în 4 lei, se duce în 26 de lei, 26 de lei și 40 de ani. Ei, 26 de lei, dacă nu faci 6 ore azi, uite, câștig 1160 de lei, adică îi scapi până aici 500 de lei, Proiect Floristul. Bun, n-am fost atent cu ajutorul ăsta de urgență. Mai sunt alte proiecte? Vreau să-l întreb ceva pe domnul primar. Ați văzut să scumpeți din nou biletele la autobuz? Da. Și am înțeles, bine, este neoficial, că doamna, firma nu va mai elibera abonamente. Ce știți să ne spuneți despre treaba asta? Am vorbit și la Consiliul Județean ieri, adică am vorbit și cu societatea de transport, au pus un afiș ridicină și să scumpesc cu 2 lei fiecare bilet. Da, toată lumea, deci tot județul o scumpit, ca să știți, dar din transportul intrajudețean, mă refer. Referitor la eliberarea abonamentelor, s-o lua modelul altor trasei, care le are, de exemplu, inclusiv Rândunica. Rândunica din decembrie de anul trecut nu mai eliberează abonamente. Pe niciun traseu, și are o 7 în județul ăsta. Țuțora nu mai eliberează. Probabil se perpetuează. Nu poți să-i condiționezi. Consiliul Județean, ca și administrator de trasei, nu poate să-i condiționeze. Deci oricând ei poate să renunți la a elibera abonamente. Asta a fost discuția mea ieri cu ei. Deci să nu recunosc că Golești-o scumpit la 1, am înțeles, cu 2 lei. I-am rugat să o mai întind așa cum pe 15, măcar să mai fie tot la prețul actual, la 7 lei. 10 lei au făcut Golești. Au vrut și să facă 10, au făcut doar 9, dar mă rog, nu e diferență mare. Pentru 20 de kilometri, 9 lei, ajungi până la frumos. Da, dar ce mai rău pentru mine, până la Cristea 6 lei. Optim, eu merg numai 7 km. Dau 6 lei. Și bani mulți, sunteți consilier.
Da, din păcate, probabil din cauza creșterii prețurilor la întreținere și inclusiv la piesă și mai ales la combustibil. Ați văzut că Deci, fraților, în condițiile convin așa cu autobuzele, convin că în condiții care vin cu autobuzele la Ungheni ăștia, încă e ieftin. în fiecare lună, În fiecare săptămână le cade câte o cutie la un dacă se autobuz poate de la apoi, eu n-am ce să mai plătesc. Nu mai am calculat. Eu le-am N-am contestat. Eu ce vreau să să mai plătesc. cum s-o departajat prețurile pe Am traseu. găsit, de ce mi-am găsit, e nouă eliberat abonament. Am văzut. Nu am Nicolina, poți să-și mâncheni. la Nicolina dai până la Dancu și 9 lei. Ce mergeau cu Rebunica. Dar cel care urcă din Dancu până la piață dă 2 lei. sau cât dă. 2 lei. Și are pentru ce 7 km din Dancu? Noi am luat așa. Păi, dar ei probabil chiar așa nu au oprit. Ai 11 și cu 2, 13 km până în Dancu. Vorbesc în Dar Rebunica cât mai mult că până la Nicolina. Până Nicolina, la 21 de km, ai diferență. Acolo nu poate stați decât la preț de oraș. Și nu tot pe online. Ei vor să iei bani mulți unii pondera mare. Eu le trebuie să ascultați 2 lei. Da, dar astea sunt confidențiale pentru sufletul meu așa dacă Dar nu din partea Ai un 5 asta. noi am contribuit. Dacă ai avea drum din trei, nu se face contract. La Bălăiești să Nu, trebuie. ai face contract cu APC-ul și vină până aici. Nu o să bagă ei. De ce să bagă? Dar să bagă tira tușoară. Nu să bagă. Legat de drum, Nu mai puteți să mai Liceul continuă. legat de drum, Liceul cel atât vreau să zic, dar de la da, am avut discuții, eram cu cineva din față, am discutat cu Și la ei, tot mai este 2 Singura km. soluție Am este văzut. că Deci biletul de trebuie să stăm la mâna Moldoveni, că altă soluție să o rezolve nici ministerul nu a fost de acord vinerea era trecută. într-o discuție odată. Vineri la ora 11 este iară și o întâlnire cu toate instituțiile care pot decide, mă refer la Moldoveni, DRCT, ori Piatra Neamț, București, Minister, Consiliul Județean, se stă la aia 300 de metri care nu au hotărâre judecătorească a acelor proprietari de la Moldoveni care nu vor să cedeze. Iar noi să facem cumva să cumpărăm o cisternă, să stropească un pic, nu? Noi Iar referitor la întreținerea lui, eu tot am insistat, am fost de 10 de ori la ușă la ei și la toate birourile, în ultimele 2 luni, au luat o decizie, au dat o hotărâre de Consiliul Județean la ultima ședință și o să aducă un aport acolo unde spate cu întrețineri cât uși de puțin să elimine acele gropi, acele depresiuni unde se va aduna din nou apă. Bun, nu vreau să vă spun ziua, că ei mi-au zis o zi, dar nu vreau să mai... În ce an nu să știi? Bun, aveți dreptate. Da, eu nu vă contest inclusiv gluma, dar da, asta e situația deocamdată, vă zic cum stau. Dar aveți utilajul la Unghena, voi de ce o puneți cât se odihnește ăla, să dea acum ca să loc din timp. Eu am Vitează cu un bloc la ea. cu coada stâncii, aia 5 km, când... În drum județean. Același lucru a fost. Încă acum... Dar Moș Ștefan are voie de asta. Eu mi-am zis aminte, roșu cu o sticlă și cu unul au murit de silipoză, stai în pădure și mor de silipoză, caminierul. Și constatarea medicilor a fost că ai stat în zonă, ea aveau și în limbă, practic, a fost coada asta. Mă refer la coada asta, că a fost o situație similară. Acolo se mergea și mai tare, era